Salutare prieteni! Astăzi la acest Nissan X-Trail T31 vom înlocui saboții de la frâna de mână. Aceștia sunt separați de plăcuțele de frână de pe spate și au legătură doar cu frâna de mână. Pe partea din dreapta am desfăcut deja. Avem aici trierul cu plăcuțele deja demontate și ferodorile de la frâna de mână, care sunt destul de tocite. Deci am decis că le voi schimba. Avem aici și angrenajul care ajustează, care reglează eficiența frânei de mână. Voi demonta și pe această parte, după care voi scoate acești saboți și voi înlocui cu unii noi. Am început cu ferodurile din partea stânga spate, le-am scos pe cele vechi, după cum puteți observa. Am început să le montez pe cele noi. Am reușit să montez ferodurile și pe partea dreaptă. Avem aici cele 4 feroduri uzate. Acum voi monta roata și voi mai face ceva reglaje, inclusiv din interior, de la maneta de la frâna de mână. Cu o cheie de 10 tubulare voi regla poziția de la maneta frânei de mână. Ok, o voi lăsa așa. Mașina cu frâna de mână lăsată se duce la vale. O trag și este ok. Acum vom verifica și eficiența frânei de mână.